Joc binevenit la timp. Am încercat niște scheme noi în apărare și băieții s-au păstrat foarte bine. Da? Ce se referă la perioada asta de iarnă, este foarte important ca jucătorii să îndeplinească tot ce ne propunem în ce se referă la pregătirea fizică. Deci e foarte important. Am făcut un lucru mare și în orice caz rezultatul din la meciurile mele care nu e important, dar e important să încă o dată să mai repetăm schemele care le facem, mai ales și se referă la apărare. Sunt 5 jucători care au semnat contract și mai așteptăm 2. Da, și dacă sunt aici înseamnă că merită. Au semnat Andrei Bubniac, Nicologo Gheorghi, mai semnat Boieștean, mai semnat Zlatan Vitalie și Sandu Ion. Atmosfera eu sper că e bună și este un obiectiv al nostru, în primul rând, să facem o atmosferă bună în echipă, să facem o echipă nouă, avem foarte mulți jucători noi, sunt jucători care n-au jucat niciodată la Zimbru și cred că ei o să înțeleagă ce înseamnă să joci pentru Zimbru. Mai am programat 2 meciuri și meciul apropiat jucăm cu Academia Chișinău. Pe 21 vom mai vedea adversarul nostru aici. Unica problemă care aici eu văd e problema cu adversarii, da? Cu niște sparinguri. Prea puține echipe stau aici și e greu să găsești cineva, o echipă puternică cu care să joci, da? În Turcia, normal, sunt foarte multe echipe și găsești adversari de care vrei. Aici e problemă. Am încercat să vorbim și cu echipe din Ucraina și din România, dar toți sunt plecați, e foarte greu să găsești. Asta e problema. Restul problemei nu avem, condiții foarte bune pentru pregătire și asta.